Toni, să te fut în gură. Auzi tu. Dă-te mă că o frică n-am. Eu nu m-am jucat eu Phasmophobia toată viața. Bă, eu nu, că eu e prost, eu nu pot. Am căzut. Cine e căzut? Pelicanul. Ce s-a auzit în spate? Am căzut. Da, uite cu aia, că eu nu l-am pe pelicanul, vere. Trebuie să dăm restart. Dacă murim toți. Bă, uite-l mă pe pelicanul. Nu muri. Eu i-a căzut. Dar cum dansezi după unul, aha? Deci, ce pene tu, Uite prost. uite un prost. Hai căpuț. Îți. Ia, mă duc să-i fac în ciudă, fii atent. Nu, lasă-l, că mă dă ambiții, bă, ambiții. Tura 4. Aici avem până dimineață. Aici trebuie să sari, uite aici, tu sari prea aici. Fii atent, te duci așa. Hop. Aha, tot am văzut. Așa, drept în față, Păi, dar el sare prea devreme, vere. Așa, mă. Pelicane, mai de aici. Hai, te cupuț. Bă, dați-l-o parțial. Pelicane. De aici. Bă, lasă, bă, stai, pauză. Oh, ia cu pauză. 3, Sari 2, mai încolo, tu ăsta, James. Și acum, dai, și acum, stai bine. Băi, dacă nu fii atent, așa, hop, apasă și după. Dar nu! Du-te în pula mea! Nadia, cu mâine și pregătește pentru execut. Stand up! Și Nadia, cu mâine se pregătește pentru săritură la bârnă, însă aceasta este prea departe. Ei. Pici. Este de 4 ori. Uite-te. De aici? Vii și sare așa. Stai că stau așa, Stai, băi. Nu pelican.
Cred că poți și mai gay. Băi, cu aia e imposibil. Bă, dar apasă-mă și shift. Apăs! Hai, 3, 2, hai. Băi, cu aia nu mă conjur. Stai, ho, fă stamina. Te recunoști. Stai, cazi. Se face Te duci? moștri. Hai acum. Poți. Bă, coaie, dar n-ai cum. Bă, cu aia, degeți-mă gen când vede că gen că se duce în jos, apasă și să apese space. Mă, pelicane, Ia. fă de mai de aproape. De aici. Și apeși, te apăsa shift și apeși și space-ul repede. Dai space și după aceea și face și aia. Așa! Așa! Și acum să nu mai poată unul din